Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre întrebarea care chinuie toate victimele. De ce nu sunt crezute? După cum ați observat și mulți dintre voi ați și trăit, viața cu narcisicul sau cu psihopatul este una în mediul social unde vede toată lumea și alta acasă. Este un lucru cert, demonstrat, probat de toate victimele și demonstrat științific. Acum toată lumea se întreabă cum este posibil, pentru că de foarte multe ori aud întrebarea asta, cum este posibil față de ceilalți să fie exemplar, să se comporte foarte frumos, să fie totul minunat, de nu poți decât să-l lauzi și să-l apreciezi și te gândești, vai, soția lui sau sau soțul ei sunt foarte norocoși și foarte fericiți că sunt în această relație. Iar în momentul în care partenerul sau partenera se desparte și începe și povestește, este absolut incredibil. Poate unii dintre dumneavoastră ați fost în postura persoanei care a auzit povestindu-se, dar tind să cred că majoritatea dintre dumneavoastră ați fost în postura victimei, care încerca să spună, încerca să povestească și era respinsă, denigrată, necrezută și minimalizată. Practic, senzația victimei este că orice ar spune, nimeni nu o să o creadă. Mai mult decât atât, există și campania de denigrare pe care o face narcisicul în mod special după separare, în care toată lumea cu care intră în contact, care știe că a fost importantă pentru victimă, într-un fel sau altul, pornind de la cele mai apropiate rude, cele mai importante prietenii, relațiile profesionale, de colaborare, de business-uri, toată lumea va afla povestea denigrantă a narcisicului despre victimă. Va avea grijă narcisicul să meargă din timp sau dacă nu din timp, atunci, dar cu siguranță înaintea victimei, să povestească versiunea lui despre ce s-a întâmplat. Repet, folosesc masculinul pentru că este cel mai uzual și pentru că din punct de vedere gramatical narcisicul este de genul masculin. Însă, în realitate pot fi deopotrivă femeie sau bărbat. Studiile și statisticile spun 50%, pe de altă parte tind să cred că acest procentaj este doar pentru a nu discrimina și a nu supăra pe nimeni în mod special. Cum spuneam, în despărțire, victima suferă. De cele mai multe ori, narcisicul este cel care pleacă și pleacă după ce a denigrat. Însă, spre surprinderea tuturor victimelor, narcisicul nu este mândru și nu este mulțumit de plecarea sa. Nu poate să plece și să se desprindă până nu denigrează public și până nu dezvoltă o adevărată campanie împotriva victimei. O campanie pe care o păstrează cât de mult poate, pe ani de zile. Pentru că dacă victima este cea care alege să plece prima, înainte să fie denigrată sau înainte să se decide narcisicul să scape de ea, lucrurile sunt și mai grave. Narcisicul se consideră trădat, rănit, umilit și ca atare consideră că victima merită toată răzbunarea lui. Pe ani de zile, pe o viață întreagă, dacă se poate, după narcisic. Norocul nostru că nu se poate și noroc că oamenii din jur până la urmă își dau seama cu cine vorbesc.
Dar până atunci este toată partea aceasta de denigrare în care victima se trezește din partea celorlalți cu tot felul de remarci, acuze, atitudini, injurii, insulte, mai ales dacă este vorba despre un proces. Un proces de divorț sau de partaj sau de tutelă, absolut orice în care narcisicul simte nevoia să-și păstreze acea imagine idealizată despre care vorbeam mai devreme. Acea imagine din public în care el este minunat, grozav, extraordinar, mai să-ți vină să le iei acasă. Mai aduc așa un pic de glumă în discursul meu de astăzi ca să nu mai facem lucrurile să pară atât de grave, deși în realitate sunt foarte grave. Pe de altă parte, dacă stăm un pic să ne uităm de la distanță, narcisicul este un om foarte slab din toate punctele de vedere. Este un om care are incapacitate emoțională, nu poate să înțeleagă emoțiile celorlalți, nu poate să le conțină. Este incapabil să fie vreodată fericit sau să iubească. El trăiește veșnic în mintea lui, în acea fantezie a grandorii, a perfecțiunii, pe care se chinuie de răsputeri să o țină și să o prezinte tuturor. Cu cât o crede mai multă lume, cu atât o crede și el mai tare. Însă, în restul timpului, este foarte dur și foarte critic cu sine. Pentru care și de ce? Pentru că este foarte conștient de faptul că este handicapat de această caracteristică a umanității, empatia. Ca atare, toată tendința lui de a denigra, de a umili, de a jigni, bineînțeles că este la cote extraordinare și absurde. Dar o prezintă într-un fel anume încât oamenii cu care intră în contact, care sunt doritori de bârfe, cărora le place competiția, adrenalina, să mă arunce cu noroi în cineva sau să zică, vai, n-am știut. Ei sunt cei care sunt la fel de slabi ca narcisicul și înghit ca pelicanul orice informație o primesc de la acesta, nu contează câtă mai minciuna gogonată este. Victimele, pe de cealaltă parte, se trezesc în postura în care află despre ele că au făcut o grămadă de lucruri pe care nu le-au făcut. Află despre ele că sunt groaznice, jalnice, oribile, că nu merită să trăiască, că nu merită să vorbească, că mint. Adică tot ce face narcisicul, că tot vorbeam în edițiile anterioare despre proiecție, deplasează asupra victimei toate lucrurile amorale, imorale, toate lucrurile prin care a încălcat legea, tot ce ține de deviant pe care narcisicul le-a făcut, spune și povestește că le-a făcut victima. Scopul este, desigur, evident, să dezechilibreze victima foarte mult, ca victima să sufere și să se sperie și toată lumea să o excludă, adică exact ce este narcisicului frică să pățească, excludere și respingere, exact asta se chinuie să obțină vis-a-vis de victimă. Din experiența mea, oamenii care cunosc victima personal nu înghit minciunile astea și chiar dacă aud, le probează cu victima și rămân așa. Doar o părere proastă despre narcisicul care denigrează. Pentru că asta este normal să se întâmple. Dar vis-a-vis de ce nu sunt crezute victimele, în general, să zicem că sunt persoane care nu cunosc cei doi
partenerii, cele două personaje din fostul cuplu care acum s-au despărțit, nu știu ce să creadă. Pentru că dacă au avut o întâlnire sau două în care au avut contact cu narcisicul și l-au văzut așa de minunat și de extraordinar, cum povesteam mai devreme, este amuzant să-ți imaginezi cât de mare este diferența între cele două fațete ale narcisicului. E bine, dacă l-au văzut numai o dată sau de două ori, au zis, da, e un pic ciudățel, dar nu e mare lucru cu el. Și când victima începe și povestește până unde a putut să meargă abuzul, în ce fel a putut să facă, în condițiile în care victima este atât de răvășită de tot ce i s-a întâmplat și este atât de dezechilibrată din cauza abuzului pe care l-a primit, trăiește intens senzația că orice ar spune nu este suficient cât altcineva care nu a trăit asta să poată să înțeleagă dimensiunea și amploarea durerii și a suferinței sale. Dar chiar și așa încearcă să spună. E bine, aici apare diferența între ce a văzut și absurditatea abuzului. Practic, motivul pentru care victimele ajung să trăiască această senzație că nu sunt crezute este din cauza acestei diferențe enorme între cine pare că este, lucru care le-a și păcălit la început, pentru că părea minunat, așa cum se arată în fața tuturor celorlalți, și ceea ce se întâmplă de fapt în realitate, în spatele ușilor închise, cum este expresia, sau mai bine zis, în intimitatea cuplului. Deși propriu-zis nu există niciodată intimitate cu narcisicul pentru că este incapabil de ea, dar este ceea ce face acasă atunci când crede că nu-l vede nimeni, iar partenera sa este datoare și obligată pe viață să rămână sclava lui. Este atât de absurd că dacă ai rațiune echilibrată, dacă ai capacitate de empatie, dacă ai o viață normală și sănătoasă, ți se pare atât de absurd încât te umflă râsul. Din păcate, narcisicul chiar crede în asta și crede cu tărie și creează tot universul. Acum, ca să poată să facă această decuplare, pentru că până la urmă nu sunt două personalități. Nu este unul cel de afară și altul cel din casă. Este același. Și nu este disociere, chiar dacă la prima impresie așa apare. S-a disociat. E altul. Nu s-a disociat pentru că nu uită. Nu sunt personalități diferite care nu au legătură una cu cealaltă, ci este același individ care pur și simplu alege să-și pună masca socială și să se comporte ca la carte, cum știe că trebuie, ca să-i mulțumească pe ceilalți și el să primească validarea că este minunat, extraordinar, special, superior. Iar acasă nu mai e nevoie să-și pună masca și acasă este el așa cum este, în toată splendoarea abuzului. Abuzul pe care l-a primit în copilărie, dragostea care i-a lipsit și urăște pe oricine este capabil să iubească, proximitatea, că pur și simplu victima este acolo ca să-și descarce toată furia și toți nervii și toată paranoia vis-a-vis de ce ar putea ea să-i facă și nu mai are nevoie să se prefacă. De aici și obligația ca victima să rămână sclavă, cu ghilimele de rigoare. Eu le spun cu ghilimele. Pe de altă parte, în mintea narcisicului nu există ghilimelele. Crede cu sinceritate
că toți ceilalți sunt sclavi și cu atât mai mult victima care stă în aceeași casă și îi înghite și îi tolerează toate comportamentele și toate ideile disfuncționale în numele iubirii și al obligației, depinde de tipul de relație pe care îl are, și crede cu desăvârșire că ea este obligată să rămână. Să rămână și să preia toate tenebrele inconștientului său, toată furia, toată ura și invidia, să îi le preia și să îi zâmbească înapoi, să îi și placă eventual și să fie acolo. Dacă el are chef să iasă, dacă el are chef să nu iasă. Adică la asta mă refeream când am spus termenul de sclavie. Este obiectificată victima astfel încât să-i folosească nevoilor și dorințelor proprii narcisicului, care, după cum bine știți, sunt oscilante, contradictorii, fără sens și întotdeauna abuzatoare. Adică scopul lor în sine este suferința victimei. Iar narcisicul este foarte conștient de acest lucru. De asta am și spus mai devreme, nu este vorba despre disociere, pentru că știe exact ce face. Și abia așteaptă să schimbe de la una la cealaltă, iar schimbarea aceasta cu mască socială și fără mască socială apare așa când apare un personaj sau un context care ține de imaginea sa în public. De asta și vorbeam în edițiile anterioare de familiile exclusiviste în care există secretul și tabuul, nu vorbim despre emoțiile negative, nimeni din exterior nu trebuie să știe ce se întâmplă în casă, rufele se spală în familie și așa mai departe. Adică excluderea posibilității ca altcineva să-și dea cu părerea, altcineva să spună ok, dar asta poate nu e chiar normal, poate ar trebui un pic de relaxare sau poate ar trebui și niște scuze la un moment dat, dacă e greșeală, că o greșeală care se repetă nu mai este greșeală, n-are cum. Aici, în această, cu mască și fără mască, cum spuneam mai devreme, vorbim despre un mecanism de apărare care se numește compartimentare. Narcisicul are ca mecanism de apărare primar fantasmarea, delirul grandios. Însă, compartimentarea este acest mecanism care ajută la separarea cogniției, respectiv dacă am un gând negativ care îmi provoacă disonanță, îmi provoacă disconfort, îl izolez, îl decuplez de alte mecanisme psihice cognitive și îl las ascuns acolo undeva, pentru că rupându-l de emoție și de importanță și de alte funcții cognitive, își pierde puterea și nu mai este relevant. Așa este ceea ce face în masca socială și este minunat și urăște acest lucru în același timp în care adoră acest lucru, adoră pentru că primește foarte multă validare și adoră pentru că, cel puțin pentru o perioadă relativ scurtă, este capabil să fie în atenția tuturor, lucru pe care o obține cu propriile sale forțe. În același timp o urăște foarte tare pentru că este conștient de faptul că îi face pe ceilalți să se simtă bine, iar el urăște ca altcineva să se simtă bine, mai ales ca un produs al său. Pe de parte, iubește faptul că el produce acea stare, lucru care îl face să fie special și stimulează și hrănește grandiozitatea. Pe de altă parte, urăște pozitivitatea celorlalți. Lucru care
în momentul în care trăiește această disonanță, vine și o descarcă acasă, în intimitatea relației de cuplu. Dacă nu poate să o descarce sau pur și simplu consideră că aceasta este un rol de care se desprinde pur și simplu, că atunci când îți schimbi hainele de muncă cu pijamalele, de exemplu, încerc să dau un exemplu în opoziție ca să fie foarte evident, mental te setezi de la muncă, de la starea de muncă, te setezi la starea de relaxare, starea de somn. Exact la fel face și narcisicul cu această compartimentare, în care ideea pe care o are despre el, părerea, feedback-ul negativ pe care l-a primit despre el, efectiv îl izolează, îl ignoră și îl ascunde în inconștient, îl separă de orice fel de alte conexiuni ca să piardă puterea și să, efectiv, să uite de acest gând. Este o negare dusă la extrem. În acest sens reușește să facă această decuplare, mai adăugând și faptul că are un neu nestructurat, ca atare este cameleonic, se schimbă. Pentru că avem în vedere narcopatul, narcisicul combinat cu psihopat, care știe foarte bine ce vrea și urmărește foarte bine scopurile, este detașat de emoție și atunci este foarte ușor să schimbe de la o stare a eului la alta. Și când vorbesc de starea eului, mă refer la această mască pe care o prezintă și nu la stările emoționale. Vis-a-vis de stările emoționale, avem mecanismul de apărare numit izolare, care decuplează între gânduri și emoții. Compartimentarea decuplează între gânduri. Dacă la muncă este în stare să strângă oamenii de gât, să bată alți oameni, să fie foarte crud și foarte rău, vine acasă și este foarte afectuos cu soția sau cu copiii. Au fost multe cazuri de criminali în serie care aveau familii și ale căror soții i-au spus că niciodată n-au văzut absolut niciun semn care să le dea de gândit că este ceva în neregulă. Erau pur și simplu soți normali, afectuoși și respectoși, cu minți, aș putea să spun. Exceptând faptul că în timpul liber mai omora niște oameni. Această compartimentare între gânduri presupune că își atinge obiectivele într-un fel anume, care știe că nu este acceptat și apoi face switch-ul și schimbă în polaritate pentru acceptare în partea cealaltă. Dar le are pe amândouă și nu este disociat, repet, este compartimentare. Izolarea presupune, îmi cer scuze, sunt un pic răgușită, izolarea presupune separarea gândului de emoție. Dacă ați avut ocazia să vedeți persoane care vorbesc despre faptul că au fost violate sau despre accidente de mașină care s-au soldat cu morți, cu victime umane, sau multe alte lucruri care în mod normal oripilează, șochează, trezesc un impact emoțional foarte puternic, trăiri emoționale puternice, le descriu extrem de detașat. Vorbesc ca și cum nu li s-a întâmplat lor, povestesc în cele mai mici detalii, ca și cum s-ar uita la un film sau ca și cum ar povesti un film care nu li s-a întâmplat. Aceea este izolarea, respectiv mecanismul de apărare
al izolării, care presupune că dezlipește gândul, amintirea de emoție ca să poată să suporte gândul. Desigur, există și partea de negare în momentul în care nu reușește izolarea și atunci conținutul cognitiv, respectiv amintirea, persistând și insistând, pentru că în situațiile de traumă intensă, inclusiv abuzul psihoemoțional din relație, rămân amintirile, flashback-urile cu anumite cuvinte, cu anumite atitudini, cu atitudini și cuvinte împreună, care au fost atât de intense și atât de dureroase, încât trebuie să le nege că au existat. Așa ceva nu mi s-a întâmplat. Lucru care, revenind în subiectul nostru de astăzi, pentru că am vrut să explic puțin dinamica, victimele au tendința să facă acest lucru atunci când ceilalți minimalizează sau nu le cred. Spun, du-te mă că nu este el în stare să lovească un copil sau propriului copil. Cum să-l lovească? Că l-am văzut că era afectuos. Și victima încearcă să explice, vede că obține reticență și încearcă să-și restructureze, redimensioneze amintirile ca și cum nu s-a întâmplat. Acesta este cel mai mare pericol, pentru că această reacție este instinctivă, de protecție. Este greu să fii în relație cu narcisicul. În relație cu narcisicul, el spune noi doi împotriva tuturor. Toată lumea e rea, toată lumea ne face rău, toată lumea ne vrea răul, dar noi doi suntem împreună. În momentul în care narcisicul dă bir cu fugiții, ca să zic așa, și mai mult decât atât face această campanie agresivă împotriva victimei, victima se trezește singură împotriva tuturor, sau mai precis, toți ceilalți împotriva ei. Nu este ușor de dus această senzație, această trăire, mai ales că este direcționată și intenționată și victima este deja sensibilă, cunoaște deja toate tacticile, cuvintele care individualizează narcisicul de alte persoane. Ca atare știe cu certitudine că sunt menite să rănească, sunt menite scoase din context și puse într-un alt context și interpretate și făcute să pară și să fie amenințătoare pentru victimă. Și peste tot pe unde se duce se întâlnește cu astfel de oameni, pentru că vulnerabilitatea este mare, nevoia de readaptare la realitate, la oameni, de reconectare la propriile emoții, la iubire și încredere necesare vindecării este foarte mare. Ca atare, victima încearcă. Și de asta spuneam mai devreme că riscul foarte mare este să încerce să-și schimbe amintirile într-un mod în care abuzul nu mai este atât de grav sau eventual nici nu s-a întâmplat. Încearcă să treacă peste celebra expresie românească de a trece peste o problemă sau o durere sau o suferință, în condițiile în care singura soluție este să treci prin, nu peste. Să treci peste presupune să uiți, să ignori, să negi, adică toate aceste mecanisme de apărare care nu fac altceva decât să bage gunoiul sub preș. Dar când băgăm prea mult gunoi sub preș, ne împiedicăm de preș. Pentru că oricât am încercat să ignorăm, să negăm, să ascundem, să schimbăm amintirile, senzația rămâne, abuzul rămâne, trauma rămâne. Iar trauma nu se vindecă decât prin încredere și iubire de sine. Ori
Narcisicul în această perioadă are foarte mare grijă să nu permită ca acest lucru să se întâmple, pentru că nimic nu este mai rău decât libertatea victimei și mai ales dacă este și fericită, liberă. Acum, norocul nostru că nu este după cum vrea narcisicul și spun norocul nostru în ironie, pentru că narcisicul este delirant. Nu este niciun noroc să fii fericită, liberă sau eliberată de narcisic, ci este normalitate, normalitate și sănătate, care îl înfurie groaznic pe narcisic. Dar indiferent cât ar fi narcisicul de convingător, realitatea întotdeauna câștigă. Și adevărul întotdeauna câștigă, chiar dacă necesită mai multă luptă și chiar necesită să treci prin. Pentru că nimic nu te poate vindeca mai bine decât să-ți rezolvi problemele și nu să le ignori. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.